Aici Maica Mario Russo, aici Maica Mario Russo, bună viață tuturor! Aici am intrat cu o misiune specială. Misiunea mea specială este să cumpăr un produs. Misiunea, ordinele vin de la înălțime. Păi, normal că de sus, ordinele vin de sus, că nevastă mea stătea pe scară când îmi zicea ce trebuie să cumpăr. Deci era un ordin venit de sus. Și mi-a dat și coordinatele unde trebuie să mă duc să iau. Allora, zice că aici în fund undeva pe stânga. Deci eu sunt acum la Lidl în Italia. Și dumneavoastră o să vedeți ce trebuie să cumpăr eu și încă nu puțin. Opa, bună viață tuturor. Uite-o. Știți ce e asta? Astea sunt fulgi de ovăz. Fulgi de ovăz care sunt mult mai ieftini, vezi? Fiocchi de avena 0,59. Pe când musele, uite cât e. Haha. La kilogram. Asta la kilogram e 1,18 euro. Deci, să pun aici un pic și să vă zic cam câte cutii trebuie să iau eu. Eu trebuie să iau 20 de kilograme. Pentru că așa ocazii nu se mai găsesc. Maică. Deci 2, 4, 5, 10, 20. 20 sunt exact. Deci 1 kg. 2 și am golit raptul. Ha. Și am ceva spart. Am una spartă. A noi è la comunità di però Se sparte și trebuie să înlocuiesc. 1, 2. Asta e aici, asta o punem civilizat aici, sunt sparte dacă vrea să le ia altcineva, dacă nu o să le arunce. Deci, asta este misiunea. Asta au mai rămas, astea le-am luat. Sunt 2 cutii. Perfect. Deci, misiune împlinită. Mergem la casă să plătim. Păi, pentru ce-s bun fulgii de ovăz, maică? Dar eu sunt curios să mă uit și pe ăla ce mai e nou. Dacă totul sunt înăuntru, nu? Păi, pentru ce-s bun fulgii de ovăz, mamă? Maică. În primul rând, pentru bolile de stomac. Pentru aia care au ulcere, gastrită, au probleme cu digestia. Pentru multe altele. Voi însăși puteți să mai studiați, nu? Nu așteptați chiar mură în gură. Deci cam așa fac eu cumpărăturile. Când găsesc ceva ieftin și bun, iau la grămadă, că nu se știe ziua de mâine. Poate să vină și foamete și război și să nu mai ieși afară din casă, că te așteaptă cu mitraliera pe stradă. Și atunci trebuie să ai un pic de provizii, maică. Că dacă nu ai bulito, ia uite, vroia să cumpere din asta, doamna de pe scară. Azi am dat eu unul care l-am reparat. Și mi-am economisit 19 euro. Ca să vezi. Deci, înțelegi cum fac eu cumpărăturile? Să vă zic o șmecherie. Niciodată să nu te duci la cumpărături flămânzi. Dacă te duci flămând, te trezești cu căruciorul plin cu toate nimicurile și prostiile. Dacă te duci sătul, ai să cumperi doar ceea ce trebuie. E un fapt psihologic. Înțelegi? Tu caută să faci o diferență. Și mereu să te uiți la prețul la kilogram, maică. Nu la prețul la bucată, la kilogram. Că acolo jos undeva e scris și prețul la kilogram. Și ai să vezi că tu ai să economisești o grămadă de bani. Nu trebuie să fii bogat ca să-ți permiți multe lucruri. Ok, bună viață tuturor, maică.